Principe Nicolae al României, vă salutăm cu respect, cu dragoste și cu speranță. Stimată gazdă, vă mulțumim pentru primirea care ne-ați făcut-o și pentru prilejul acesta care ne-a dat astăzi să fim alături de dumneavoastră și de Muzeul de România. Doamnelor, domnișoarelor, sărut mâna. Domnilor, bună ziua tuturor, vă doresc bine ați venit la astăzi, 8 mai 2021, la acest eveniment, reabilitarea pianului Casei Iuliu Maniu. Pentru a ști de unde am plecat, aș ruga pe Părintele Bor să ne prezinte filmulețul. Există peste tot uși și porți care așteaptă să bată cineva în ele. Să le deschidă, să descopere ceea ce ele păzesc. Uși și porți, mai vechi sau mai noi, cu vopsea nouă dimpotrivă, scorojită. Uși și porți cu clanțe de alamuri, cu paramalele ruginite, care scârție când le încerci. Așteaptă la mădăcini și știți cum așteaptă? Făcute, plângându-și încăperile triste la fiecare ploaie care trece prin acoperiș pe nevăzute. Fiindcă lumea nu vrea să-i vadă ferestrele în care vântul lovește până face sticla să cheme lung, însimțite. Când toamnele și iernile trec, cu primăverile și verile după ele, dar fără ca oamenii să bage de seamă cum în zilul fisurile prin curaj și-și fac atâta loc în dor. Asta, Iuliu Maniu a fost acasă. A iubit camere și praguri și trepte și ferestre. E inutil să reluăm povestea și să povestim cine a fost Maniu. Îl numim sfinț, îl numim simbol. Îl dăm unul altuia exemplu când politica de azi ne dezgustă, ne amuză, ori dezamăgește. Dar în realitate, cât facem pentru a salva casa lui Maniu? Casa asta, care de atâta mari de ani, suferă și moare cu fiecare zi în tăcere. Pentru că, vedeți, la învățământ, timpul nu mai are răbdare. Doresc să-l aplaudăm pe Părintele Bols pentru tot ce a reușit. Și pe toți donatorii, pentru că vă spun apăsat, nici nimeni, statul român nu l-a ajutat. De aceea, meritul Părintelui este extraordinar. Și mă bucur de prietenia mult. Casa Iuliu Maniu a fost și rămâne deschisă tuturor, indiferent de naționalitate. Fie ei români, maghiari, germani, evrei, țigani sau orice altă naționalitate. Casa Iuliu Maniu a fost și rămâne deschisă tuturor, indiferent de religie. Fie ea greco-catolică, ortodoxă, catolică, reformată, protestantă, neoprotestantă, mozaică sau altele. Iuliu Maniu a fost principalul artizan al Unirii de la 1918. A fost un om cu principii, a fost un apărător al religiei, al credinței în Dumnezeu, un apărător al democrației autentice, un apărător al monarhiei constituționale. Pentru toate acestea, comuniștii l-au arestat, judecat și condamnat pentru, citez, înaltă trădare de țară. În continuare, nu doresc să mai folosesc cuvintele mele, ci să ascultăm câteva poezii din volumul Poezia în cătușe. Toți cei care suntem aici, și nu numai, în această sală, am venit aici cu un crez.
Crez, Radu Demetrescu Gir, recită David Ioan Țeposu. Cred, de Radu Gir. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl Ziditorul, dar mai cred și neamul meu înfrățit cu dorul. Cred în sfinți, dar și în voinici, cred în flori și în cremeni, că-și tăcuții mucenici cu haiducii gemeni. Dar mai cred că într-o zi aspru din furtună, neamul meu se va trezi cu securea în mână. Și atunci ierte cel din cer liftele spurcate, că-și prin sânge și prin fier ne-om croit dreptate. Cred într-unul Dumnezeu, Tatăl Ziditorul, ce-a înfrățit în neamul meu, Sfântul crez cu dorul. Chiar dacă Iuliu Maniu a fost condamnat pentru înaltă trădare de țară, sigur, nu era vinovat față de țara sa. Nu-s vinovat față de țara mea, Andrei Ciurunca. La ora când cobor, legat în fiare, să-mi spășesc cu sânda cea mai grea, cu fruntea în slavă stric din închisoare, nu-s vinovat față de țara mea. Nu-s vinovat că mai păstrez acasă pe un raft întâiul meu abecedar și că mă închin când mă așez la masă, cuvincios ca preot în altar. Nu-s vinovat că i-am iubit lumina, curată cum în suflet mi-a pătruns, din via dată în pâr sau din grădină, în care atâția șere mi s-au ascuns. Nu-s vinovat că îmi place să se prindă rotundă ca o țară fără ambrag, sau că am primit colindători în tindă, cum din bunic în tată mi-a fost drag. Nu-s vinovat că toamnele mi pline de tot belșugul de la vin la grâu și că am chemat la praznic pe oricine când m-am știut cu cheile la brâu. Dacă am strigat că hăitele ne fură adâncul, codrii, cerul, stea cu stea și sfânta noastră pâine de la gură, nu-s vinovat față de țara mea. Nu-s vinovat că am îndârjit șacalii când am răcnit cu sufletul durut, că nu dau ceahlăul pe toți uralii și că urăsc hotarul de aprut. Pământul meu, cum spune și în izvoare, l-a scris pe harta lumii Dumnezeu și câți prin veacuri au venit să-l prade, îl simt și acum pe piept cât e de greu. De aceea, când cobor legat în fiare, împovărat de vina cea mai grea, cu fruntea în slavă, gem din închisoare, nu-s vinovat față de țara mea. Ne întrebăm, și pe bună dreptate, cum au rezistat atâția ani în acele condiții înfricoșătoare din temnițele comuniste? Răspunsul ne-l dă Radu Demetrescu Gir, Iisus în celulă. Azi noapte Iisus mi-a intrat în celulă. O, ce trist și ce înalt părea Crist! Luna venea după el în celulă și îl făcea mai înalt și mai trist. Mâinile lui păreau crin pe morminte, ochii adânci ca niște păduri. Luna îl bătea cu argint pe veșminte, argintându-l pe mâini vechi spărturi. Uimit, am sărit pe săpătura sură. De unde vii, Doamne, din ce veac? Iisus a dus lin un deget la gură și mi-a făcut semn ca să tac. S-a așezat lângă mine pe rogojină. Pune-mi pe răni mâna ta. Pe glezne avea urme de cuie și rugină, parcă purtase lanțuri cândva. Oftând și-a întins struditele oase pe rogojina mea cu libărci, luna lumina, dar zăbrelele groase lungeau pe zăpada lui bărci. Părea celula munte, părea căpățână și mișunau păduchi și buțgani. Am simțit cum îmi cade capul pe mână și am adormit 1000 de ani. Când m-am deșteptat, din afunda genună, mirosau paie la trandafir. Eram în celulă și era lună, mai sus nu era nicăieri. Am întins brațele, nimeni, tăcere. Am întrebat zidul, niciun răspuns, doar razele reci, ascuțite în unghiere, cu sulița lor m-au străpuns. Unde ești?
Doamne, am urlat la zăbrele. Din lună venea fum de cățui. M-am pipăit și pe mâinile mele am găsit urmele cuilor lui. Cu toate că erau condiții îngrozitor de grele și de umilitoare, deținuții politici aveau momente în care visau la normalitate și așteptau o zi. Aștept o zi. Sergiu Mandinescu, recită domnișoara Cristina Borz. Aștept o zi cu mai mult soare. Ale mele doruri doar atât mai cer. O zi de luminoasă sărbătoare, cu stoluri mari de bucurii pe cer. Aștept o zi când albele pământuri din nou cu flori se vor acoperi, când florile vor izbucni în cânturi și cântece din nou vor înflori. Aștept o zi când necuprinse avânturi calde ne vor fi cuprins, când alergavăm cu făclii aprinse de la făclia celor care s-au stins. Aștept o zi, speranța nu se curmă, și ziua mare care vine în zbor, chiar dacă ar fi să fie cea din urmă, eu o aștept învăpăiat de dor. Deținuții politici au făcut un legământ. Legământ pe care sunt convins că și noi, cei din această sală, suntem de acord să-l rostim. Legământ. Ion Omescu. Jurăm pe frumusețea din flori de mucigai, pe palidul luceafăr cu numele Mihai, jurăm pe anemone, pe carele cu boi, pe turele din Argeș, ierarhilor, pe voi, că vom sluji de-a pururi în inimile noastre coloanei nesfârșite și păsării măiastre. Mulțumesc! Aș dori acum să punem cel de-al doilea filmuleț, sau numai o clipă. Într-o zi, o energie blândă, dar foarte hotărâtă, mi-a spus: ia-ți familia și du-te la Bădăcin. Era iarnă și am zis, ziua scurtă, și a venit răspunsul: nu-i nimic, ai faruri. E cam frig, nu-i nimic, ai căldură. Și am venit. Fiul meu cel mare, Horea, are o mare pasiune pentru pian. L-a rugat pe părintele: ne lăsați? Da, sigur că da, dar să știți că nimeni n-a cântat până aici. S-a așezat la pian și a sunat. N-a sunat chiar foarte bine, dar am știut exact ce melodie. L-am rugat: părinte, putem să găsim pe cineva și să-l acordăm? Sigur că da. Norocul meu că am mai mulți prieteni care în toate domeniile și mi-a recomandat pe domnul Lazoc. L-am contactat, lucrește în Arad, dar el este născut la 5 km de Bădăcin, iar bunicii stăteau într-o altă direcție, tot la 5 km. Și a fost o mare bucurie pentru dânsul și o mare onoare. Pianul este foarte vechi. Acum își împlinește 115 ani. A găsit codul și există un program care îl fixează exact în timp. Mi-a spus meșterului: vedeți că noi în momentul acesta nu avem absolut niciun leu. Și a zis: nu e o problemă. Și am anunțat în țară. Prima persoană care a venit a fost doamna Daje din
Câmpul Lung. Nu știu dacă a ajuns, e pe drum. E plecată de azi dimineață? Nu, n-a ajuns încă. Însă așa suna fica în Marea Britanie și de acolo am primit cea de-a doua. Și apoi au venit. Au venit atât încât să putem repara și cu minime cheltuieli să putem organiza ceea ce astăzi facem aici. Aș dori filmulețul. Domnul Lazor, când spune aș vrea să-l ascult, că zic, n-am nicio înregistrare. Cel mic al părintelui, ba, am eu, uite-o. Domnul Lazor s-a speriat când a auzit ce a auzit. Și am venit aici și a zis, eu voi face tot posibilul omenește. Și a ieșit așa. Îl invit acum pe același protagonist, pe Horea Kiefer, să ne interpreteze 3 melodii scurte. Te rog. Trebuie să subliniez
nu are nici o oră de curs, este autodidact. Și are o pasiune și prin el, că dacă veneam numai eu la muzeu, sigur nu cântam nimic, că nu știu. Urmează o fiică a satului Bădăcin, o invit la pian, pe Cristina Rămâna Căldău. Și, doamna domnișoara Vărcăoan, nu este de meserie, este avocată, a venit din București exact pentru acest eveniment și îi mulțumim în mod cu totul deosebit. Acum aș vrea să dau cuvântul un reprezentant al sponsorilor și îl invit la microfon pe domnul inginer Călin Roșu, un prieten vechi al casei lui Maniu. Mulți cu sponsori astăzi. Am fost un mic donator, să zicem așa. Alteța voastră, preacucenici părinți, dragi bădăcineni gazde, onorați oaspeți și frați monarhiști, Hristos a înviat. Am fost prezentat în Călin Roșu, reprezint CMC, am venit alături de prietenii mei Beatrice, Cornel, Adela și Otto și ne simțim ca acasă, părinte. Mulțumim de invitație. Iată... 17. Da, asta a fost și motivul care am fost pus să vorbesc despre a dona. Eu așa am făcut și cu grizile, povestea apare și în cartea jurnalului de șantier, și am avut o mică inițiativă, am strâns 17 grinzi. Probabil că eu am plătit, nu știu, 5, 12, am plătit alții. La fel în pian, probabil că 3 corze plătite de mine. Da. De ce e important să donăm așa câte puțin? Pentru că asta te încurajează. Probabil că domnul Chifor a început acest pian, nu?
Mi-a spus, a venit o doamnă, am dat 300 de euro. Da. Asta te încurajează. L-am văzut și inițiativele noastre, am început cu grinzile și după 4 luni l-am stârnit un pic pe Cornel. Cornel a venit cu o idee, hai să facem un eveniment mare și a ieșit cel mai mare eveniment cultural din Cluj din anul 2018. Deci dintr-o... La fel, cu prietenul Cornel, acum 5 ani îmi spune ce fain ar fi să mergem la munte odată pe urma Șușmailor, cu steaguri, tricie, cred că 5-6 ani a fost prima discuție. Mi-am adus aminte în 2018 și în 2019 ne-am adus aminte și în 2020, în ianuarie, în 1 februarie ne-am urcat sus cu Părintele Boros. Deci cred că se pot face lucruri mari prin acțiuni mărunte, dar bine coordonate, să zic așa. Tot timpul trebuie să fie un inițiator. Aici, la Casa la Maniu, a fost Părintele Borz, care, cu siguranță, fără dânsul nu se făcea. În cazul punctual al pianului, vechiul nostru prieten monalist, domnul dr. Chifor. Nu știu ce să mai adaug, domnule Chifor. A spus destul. Cred că a fost suficient. Vă mulțumim pentru organizare, pentru inițiativă. Felicitări, Părinte, pentru tot ce faceți. Felicitări bădăcinenilor. Atât mai vreau să spun. Sper să ne vedem curând, poate în același format, și la noi la Răchițele, acolo unde Grupul Monarhiștilor Clujeni și-a asumat să ducă un alt testament la îndeplinire. Dacă Părintele Borz a îndeplinit testamentul lui Iuliu Maniu, domnul Chifor testamentul Clarei Maniu, noi vrem să ducem la îndeplinire testamentul Lucreției Jurș, singura supraviețuitoare din grupul Șușman, care și-a dorit ca povestea Șușmanilor să fie știută, să fie cunoscută. De aceea ne-am asumat, ne implicăm în proiectul de la Răchițele, acolo unde vreau să știți că Părintele Borz și Nimoșii Bădăcineni sunt principalii sponsori deocamdată, sunt pe loc, pe vârf, în topul listei. Și din nou mulțumim Părintelui Borz și Bădăcinenilor. Și încă o dată sper să ne vedem cât de curând acolo în aceeași formulă. Vă mulțumesc! Mulțumesc! Acum aș dori să dau cuvântul doamnei director de la Direcția de Cultură Sălaș, doamna Doina Cociș. Hristos a înviat. Vă mulțumesc pentru faptul că suntem azi aici, Părinte Cristian Borz, Alteția voastră, bine ați revenit la Bădăcii și vă asigur că veți reveni ca la Meca aici, pentru că așa mi se întâmplă și nouă sălăjenilor să venim aici ca la Meca. Și așa se va întâmpla cu toți aceia care odată vor trece pe la Bădăcii, vor veni și a doua, și a treia, și a 10-a oară, pentru că aici soarele răsare altfel și câmpul miroase altfel. Este o zi binecuvântată de Dumnezeu, iată, 8 mai, peste 2 zile, am fi sărbătorit pe majestatea sa, Regele Mihai. Suntem împreună într-un demers pe care Iuliu Maniu l-ar fi dorit și cu siguranță că de acolo de unde ne privește este mândru că se întâmplă. Așa cum a scris în testament, aici se vor instrui tineri, se vor întâlni oameni pentru cultură. Iată, primul eveniment de mare anvergură, spun de mare anvergură pentru că sala este plină. Ne bucurăm că se întâmplă asta și cu siguranță este începutul unor frumoase demersuri culturale care se vor întâmpla aici. Aș vrea să vă spun celor care poate n-ați fost atât de des ca și noi aici, că Părintele Cristian Borz a ajuns aici printr-un miracol, a fost predestinat să vină la Bădăcini și să salveze această casă care altfel ar fi fost sortită pieirii. Și noi știm asta, pentru că ani de zile a fost lăsată de izbeliște și cu bună știință din nefericire. A ajuns Părintele aici
și și-a făcut un mod de viață și un scop în viață alături de doamna Maria și de întreaga comunitate, pentru care le mulțumim tuturor, oameni care la Bădăcini mai rar se întâlnesc și cei care îi cunoașteți știți că așa este. Și-a făcut un scop în viață din a reabilita și a-i da sens acestei case, care pentru noi sălăjenii este un loc de pelerinaj pentru totdeauna. A pornit părintele, așa cum spunea și distinsul domn doctor Chifor, fără niciun ban, când s-a început și la reabilitarea pianului, și părintele, când a început acest lucru, nu avea niciun ban, dar pentru că este un om care îți câștigă încrederea din primele minute, s-au alăturat domniei sale mii de oameni din întreaga lume. Nu doar de aici, nu doar din Sălaj, nu doar din România. Din întreaga lume, nu doar români, oameni care au știut și au crezut că istoria este cea mai frumoasă poveste. Și iată, după câțiva ani, nici nu mai contează câți, suntem astăzi într-un imobil de care ne bucurăm și care ne face cinste tuturor sălăjenilor și pentru care îi mulțumim încă o dată Părintelui. Și eu personal vă mulțumesc și dumneavoastră, locuitorilor din Bădăcini, pentru că întotdeauna, pe oricine și oricând, ați primit cu mare căldură și multă ospitalitate. Vă felicit, Părinte, vă mulțumesc, Alteța voastră, că ați ajuns a doua oară la Bădăcini într-un interval atât de scurt și vă așteptăm cu drag de fiecare dată să reveniți în Sălaj ca la Mega. Doamne ajută! Am aflat ulterior că în 7 mai 1930 sora Cecilia a lăsat un testament legat, un fragment din el legat de acest pian. L-aș ruga pe Părintele Pors să ne spună câteva cuvinte legate de acest moment. Testamentul surorii Cecilia a fost descoperit de către istoricul Marin Pop în arhivele CNSAS și el se afla printre documentele seniorului Corneliu Poposu. Și, într-adevăr, un fragment din acest testament se referă chiar la pian și el spune: pianul cel vechiu ar fi bine reparat și așezat în cuibușorul nostru familiar, să servească de bucurie și veselie la toți cei care veți petrece în acest mic paradis pământesc. Notele rămân proprietatea fratelui meu, Iuliu, iar pianul meu cel vechiu, vă rog să le reparați complet, îndată ce vor fi împrejurările corespunzătoare pentru așa o cheltuială mare. Că numai atât doresc, să nu rămână dealul țarinei fără pian, fără muncă și fără cânt peste vară. Astăzi, după 91 de ani, reușim să punem în practică testamentul. Părinte, vă rog, reveniți. Acest pian servea și spuneți-ne, vă rog, la ce servea acest pian? Cornelia Maniu s-a călugărit, a devenit sora Maria Cecilia, călugăriță franciscană, și a fondat la Șimilul Silvaniei un orfelinat de fete, pe care l-a și întreținut. Și cu acest pian organiza concerte caritabile în principalele orașe din Ardeal și toate aceste fonduri care erau adunate la aceste concerte erau vărsate către acest orfelinat de fete. Dincolo de faptul că sora Cecilia oferea un adăpost acestor fete, sigur că acolo li se făcea și educație. Aceste fete urmau cele mai bune școli din Șimilul Silvaniei, precum și aceste taine frumoase ale muzicii. De aceea pianul este foarte important pentru noi și pentru Casa de la Bădăcini. Acum vrem să dăm
liber, să zic așa, să dăm specialiștilor, celor care sunt profesioniști. Doamna Stettner, prietena mea de mult, pentru că eu din 2007 organizez în fiecare an ziua de 10 mai și a fost una din pionierii celor care au venit atunci, pentru că a fost destul de greu ca să organizez, dar a fost foarte simplu să aduc niște oameni extrem de valoroși. Doamna Stettner este foarte pretențioasă. Pianul nu va suna chiar așa cum trebuie sau pentru noi, cu siguranță, pianul Iuliu Maniu va suna așa cum trebuie. Alături de doamna Stettner va fi și tot prietena noastră care vine la Pețca de fiecare 10 mai și nici nu mă gândesc vreodată să nu fie prezentă, alături de câțiva colegi de al dânsei, domnișoara Maria Nicoleta Brola, care întotdeauna ne-a încântat și după ce cânta dânsa, mi-era extraordinar de greu să continu ceea ce aveam de spus. Mă impresiona și ne impresiona. Ca norocul că erau și cei din sală atât de impresionați și nu observau momentul meu de sincopă. Le dau cuvântul.
Sălajul și Aradul dau oameni de mare valoare. Domnișoara Prola a cântat și la opera din Cluj. Și îmi spune cea mai mare greșeală am făcut când am plecat din Cluj. Dar a ajuns în locul Arad. Să vă mai spun ceva din culise. O rog pe domnișoara Prola să facă o schiță de repertoriu. Zice, bine, mâine te sun. Peste 5-6 minute mă sună. Uite, ăsta i-a făcut poză, ce zici? Da. Unde ai putut așa repede? Eram la cumpărături la Lidl și n-am putut să mai continu cumpărăturile până când nu am făcut acest. Pe 25 octombrie, când Doamne să știe, se organizează la București, la Ateneu, un mare concert, cred că și acum, da, cât majestatea sa trăia, întrebam pe cei care veneau la Pețca, regretați că nu ați fost la Ateneu. Nu, aici la Pețca am organizat ceva frumos întotdeauna, primul rând cu domnișoara Prola. Vreau să vă prezint acea persoană care la început nu a fost. Prima sponsor, doamna Dalșe, a venit ceva mai târziu, se află în sala alăturată. Să a început. Primul meu a fost, dacă a fost mult mai mult. Fiica din Marea Britanie, din cauza pandemiei, nu a putut să vină, zice, mami, te rog, gata, vor veni în toamnă și vom ruga pe Părintele Bor să ne mai primească. Dar cred că sunt convins, ne primește. Către Ardeleni. Da. Urmașii lui Mihailoache, urmașilor domnului Maniu. Și toată dragostea și toată admirația și pentru... A venit din Câmpul Lung, a plecat de dimineață, dar traficul a făcut să întârzie puțin. Nu, noi am vrut să fim punctuali și de aceea am început. Sărut mâna. Mare prieten al nostru, arheologul Gheorghe Petrov, care, din motive foarte bine întemeiate, nu a putut să vină. Dar a transmis un mesaj pe care Părintele Bors o să-l citească. Arheologia crimelor comunismului în România și cazul mormântului lui Iuliu Maniu. Căutarea și identificarea locurilor de înhumare a victimelor regimului comunist este o activitate de cercetare care a fost începută în vara anului 2006 în cadrul Institutului de Investigare a Crimelor Comunismului în România, instituție guvernamentală înființată în decembrie 2005. Acțiunile de deshumare a victimelor se desfășoară în conlucrare directă cu unitățile teritoriale de parchet militar, cu Poliția Criminalistică, cu institutele naționale sau serviciile teritoriale de medicină legală. Activitatea de căutare a victimelor regimului comunist a debutat în vara anului 2006 cu săpăturile arheologice din cimitirul Săracilor din Sighet, unde s-a încercat descoperirea mormintelor deținuților politici care au murit în penitenciarul din localitate, unul dintre aceștia fiind omul politic Iuliu Maniu. O a doua campanie de săpături în acest spațiu funerar memorial a avut loc în luna noiembrie a aceluiași an, însă ambele s-au încheiat fără rezultate, deoarece dintre mormintele descoperite niciunul nu a întrunit caracteristicile necesare pentru a fi considerat că ar aparține uneia dintre victimele căutate. În luna mai din anul 2007, în colaborare cu parchetul militar, a fost organizată și desfășurată o altă campanie de săpături pe malul drept al râului Mara,
pe teritoriul satului Berbești, ce aparține comunei Ciurești din județul Maramureș. Scopul acestui demers a urmărit verificarea unor informații date Institutului și Procuraturii Militare de o persoană din Vadul Izei, care susținea că tatăl său, fiind în anul 1953 deținut de drept comun în al doilea penitenciar din Sighet, a fost dus împreună cu un alt deținut în celălalt penitenciar, de unde au preluat cadavrul lui Maniu, după care, însoțiți de un gardian, l-au transportat într-o căruță până pe malul râului Mara, unde l-au îngropat. Presupusul loc al mormântului a fost arătat martorului nostru de către tatăl său cândva în cursul anilor 70 ai secolului trecut. În zona precizată, malul râului prezenta modificări datorate eroziunii provocate de apă în perioadele de creștere a debitului, la care s-au adăugat și unele lucrări mai recente de îndiguire, toate acestea afectând într-o anumită măsură configurația malului. Cu toate acestea, săpăturile efectuate nu au depistat elemente care să confirme prezența unui mormânt în acea zonă. În toamna anului 2019, am primit din partea unei persoane mai în vârstă, care în trecut și-a desfășurat activitatea profesională pe o lungă perioadă de timp în orașul Sighet, o informație inedită și foarte argumentată, după care trupul lui Iuliu Maniu, care inițial ar fi fost îngropat undeva în cuprinsul acelui cimitir al săracilor, a fost desfumat în mare secret, la o dată neprecizată, însă, după mulți ani de la moartea sa. Osemintele fiind reîncumate într-un alt cimitir al orașului. De acest lucru s-ar fi ocupat câteva persoane care au fost apropiate lui Maniu, fără ca vreuna dintre ele să fie rudă cu acesta. Conform mărturiei, sursa noastră a primit pe încredere această informație în vara anului 1971 sau 1972 de la sora unei doamne ce a fost o colaboratoare apropiată a lui Maniu. Aceasta din urmă fiind implicată în acțiunea de transferare a osemintelui acestuia. După preluarea acestei informații, am început să facem anumite verificări și confruntări, inclusiv pe teren în zona orașului Sighet, acestea urmând să fie continuate și aprofundate în perioada următoare, deși martorii direcți ai acelor vremuri nu se mai află de mult printre noi. Dacă putem da crezare acestei noi teorii, lucrul cel mai important este de a se stabili locul unde au putut fi reîncumate osemintele lui Maniu, în acest sens existând deja o variantă de localizare ce a rezultat din mărturia persoanei de la care am aflat toate aceste lucruri. În urma investigațiilor noastre, informațiile ce le-am putut obține din partea unei alte persoane care a avut ocazia să le afle tot de la cineva care a avut legătură cu cei implicați în operațiunea transferului de oseminte, conduc chiar spre un al doilea posibil amplasament al mormântului. În consecință, oricare ar fi deznodământul la Sighet, va fi posibil să se organizeze o nouă acțiune care să prevadă efectuarea de săpături arheologice pentru verificarea acestei noi teorii privitoare la deshumarea și reîncumarea într-un alt loc a rămășițelor pământești ale lui Iuliu Maniu. Dacă acest lucru se va face, se va putea realiza numai cu sprijinul material venit din partea unor persoane și entități private. Acest lucru fiind valabil în acest moment pentru toate cazurile pe care le avem în cercetare. Gheorghe Petrov, arheolog, cu mare regret că nu am putut participa în persoană la acest eveniment, cu aleasă prețuire pentru alteța sa, Principele Nicolae al României. Mulțumim, Părinte, mulțumim prietenului nostru, Gheorghe Petrov, pentru că acest pian ne-a cântat de 91 de ani și pentru că în această casă nu s-a cântat din 1947, de când a fost arestat Iuliu Maniu, considerăm că trebuie să continuăm să cântăm cea de-a doua parte.
Într-o zi
Doamne, cât de greu îmi este mie după ce și cred. Să răspătim cu aplauze. Nu sunt condițiile cele mai bune acum și muzica celor două doamne mă înalță, te duce, te ridică de la pământ. Până acum au fost melodii vesele, pentru că așa scria în Testament, că trebuie să fie muncă, veselie și cântec. Pentru că sora Cecilia s-a călugărit, dar mai întâi aș ruga pe Părintele Cristian Bor să ne spună câteva cuvinte despre sora Cecilia și felul cum s-a stins din viață și cum a ajuns să fie într-un final înmormântată, strămutată mormântul aici. Sora Cecilia, ajunsă la maturitate, preia partea de secretariat a tatălui dânsei,
Tatăl său a fost judecător la Șimleul Silvaniei, apoi la Zalău. Apoi decide că trebuie să aleagă calea spre călugărie, spre viața consacrată, pe care a și trăit-o în mod autentic. Cei care au cunoscut-o în viață mi-au povestit că se ruga, postea și muncea în fiecare zi. Și se mirau cum reușește să le realizeze pe toate trei într-un mod atât de autentic. Înființează, așa cum am spus, orfelinatul de fete de la Șimleul Silvaniei, pe care îl și întreține organizând aceste concerte și fondurile donându-le către acest orfelinat. Dar, înainte de aceasta, în 1919, după înființarea primului liceu românesc din Sălaj, Liceul Simion Bărnuțiu de la Șimleul Silvaniei, sora Cecilia înființează acolo o capelă și altarul și cu tot ceea ce era necesar în această capelă. Pentru acest fapt, ministrul instrucțiunii publice de atunci a și premiat-o. După arestarea lui Iuliu Maniu, este arestată și ea. De altfel, 23 de membri din această familie erau în închisoare în anii 50. Sora Cecilia este închisă cu deținuții de drept comun. După eliberare, va fi oprită la poartă de către un ofițer de securitate care i-a interzis să mai vină aici. Era pe 1 noiembrie, a vrut să aducă un buchet de flori părinților care erau mormântați aici în dealul Țarinei. La Șimleul Silvaniei a avut domiciliu obligatoriu, era deja foarte în vârstă, nu mai avea nicio sursă de venit. O perioadă sătenii pe ascuns îi duceau de mâncare, însă la un moment dat securitatea și-a dat seama și au pus pază la poartă. În 1956 moare de foame. Neavând nicio sursă de venit, moare pur și simplu de foame. Și a fost înmormântată în Șimleul Silvaniei, nici măcar un loc, un mormânt în care să fie înmormântată nu i-a oferit, ci a înmormântat-o peste bunica ei, peste bunica maternă. În 2000, noi am desumat-o, i-am adus osemintele aici, în dealul Țarinei, pentru că, la fel ca și fratele ei, Iuliu, toți și-au dorit să fie înmormântați aici, împreună cu părinții și cu toate rudele. De aceea sunt convins că astăzi sora Cecilia a fost alături de noi și s-a bucurat de acolo de sus, din cer, pentru acest frumos eveniment care a fost organizat aici. Vă invităm din nou la Iana. Pentru că în această casă multiculturalismul și ca și cultură populară și în sensul religios și-a găsit porți deschise și de aceea am ales această piesă.
Nu știm unde sunt osemitele lui Iuliu Maniu, dar sufletul lui Iuliu Maniu și al sorei Cecilia în aceste clipe cu siguranță este aici. Dacă facem liniște, îi simțim. Mulțumim mult pentru momentul acesta. Reabilitarea casei Iuliu Maniu a fost făcută de către părintele Cristian Bors împreună cu poporul român, acel popor cu oameni care au donat din puținul lor pentru marele țări. La fel s-a întâmplat și cu reabilitarea pianului. Statul român nu a putut face nimic din impozitele și taxele noastre, nici măcar în anul centenar. Scuze, greșesc, a creat și came. Personal, mulțumesc la modul cel mai serios statului român pentru neimplicare, creând condiții de a ne cunoaște noi, cei care ne-am implicat în cele două mari proiecte. Și am descoperit oameni minunați și am dat un exemplu și altora care vor să se implice în astfel de proiecte. Am constatat cu bucurie că poporul român autentic mai există și că doar conducătorii și forma de guvernământ merită schimbată. Personal, mă pronunț pentru revenirea la monarhia constituțională, iar pe tronul României, prin voia lui Dumnezeu și voință națională, să fie Alteța sa regală, Principele Nicolae al României. Și de rest, ce dau cuvântul. Hristos a înviat. În primul rând, Părinte, vă felicit pentru tot ce ați realizat aici. Dacă n-ar fi fost de dumneavoastră, cu siguranță astăzi n-am fi fost împreună. Felicitări! Și la fel, domnul doctor, pentru implicarea dumneavoastră să avem o zi foarte frumoasă și să reîntâlnim cu istorie prin acest pian. Eu sunt foarte bucuros să mă aflu astăzi aici cu voi la Bădecini pentru a doua oră într-o săptămână. Dacă mai vin, probabil o să mă mut aici. Este unul din centrele lumii românești. La casa în care a venit pe lume Iuliu Maniu, acum 148 ani. Întruchipare a cinstei desăvârșite, unul din marii oameni politici ai României, Iuliu Maniu Română, cum spunea un istoric, unul din acoperite veșnic de albul imaculat al zăpezii. Un popor își adaugă proprie valoare valorilor celelalte națiuni. Nu prin supremațiile conjuncturale, politice, economice sau de alt tip, ci prin cunoștințele ivite și crescute în matcă a celor națiuni. Prin viață, vorbă și faptă, prin sacrificiul asumat, Iuliu Maniu reprezintă esența cunoștinței creștine în România. Dumnezeu, nu în mulți, ci în puțin, își arată puterea, spunea cronicarul Grigore Ureche. În Iuliu Maniu, unul din artizanii Marii Uniri, Dumnezeu și-a arătat puterea de a-i uni pe român, în credință strămoșeștilor valori, sub sceptrul regelui Ferdinand.
Voi păstra deaforul în memoria mea. Prețuire bunicului meu, regele Mihai, pentru omul politic Iuliu Maniu. Am luptat întotdeauna, spunea Iuliu Maniu, la 21 noiembrie 1937, pentru idee națională, pentru democrație curată, pentru constituționalismul nefalsificat, pentru introducerea unei concepțiuni morale în viața de stat, ca și în cer social, care să fie realizate printr-o monarhie constituțională. Întruchipare a demnității naționale și a demnității sociale. Eu, de la calea mea, nu mă abat. Eu hotărârile nu me le schimb. Trăim și astăzi, ca și acum 2 ani. Miracolul unei reînvieri. Acum 2 ani, finalizarea restaurării acestei case. Astăzi, reînvierea pianului casei Maniu. Pianul sorei Cecilia, sora lui Iuliu Maniu, care s-a călugărit. Un pian care a muțit de când a fost arestat Iuliu Maniu. Acest pian reînvie la 91 de ani de la testamentul sorei Cecilia, în care stă scris: în fiecare vară să nu rămână casă din dealul țărină fără muzică de pian, veselie și muncă. Ceea ce trăim astăzi nu este doar succesul unei restaurări. Sunetul acestui pian aduce generațiilor tinere furtunile istoriei noastre, sacrificiile, luptă și victorie României mari. Ne leagă mai puternic de părinții, bunicii, de strămoșii noștri. Încă o dată, felicitări celor care, prin iubire, profesionalism și credință, au readus la viață pianul casei Maniu. Așa să ne ajute Dumnezeu. Astăzi mai este un eveniment regal. La 8 mai 1866, Principele Carol I a pus piciorul pe pământul care va urma să fie românesc, a Principatelor Unite ale Moldovei și țării românești, 55 de ani de atunci. Alteța voastră regală, am dorit să marcăm acest eveniment de astăzi și mulțumesc în mod deosebit prietenului meu, Cristian Gruița, pentru implicare. Eu dictam la telefon, el aranja pe calculator o diplomă care arată așa. Se spune că în Photoshop se poate face absolut orice. Aici apare o pată. Am încercat să o scoatem și n-am putut. Și n-a putut Cristi Gruița și n-a putut ziaristul de la primăria Pecica. Și atunci am zis, totuși, ce se întâmplă? De ce nu o putem scoate? Și foarte adevărat ce vă spun. Și apoi mi-am dat seama că este o rază de soare, o rază de lumină la pianul casei Maniu. Și atunci n-am mai dorit să o ștergem.
Prima diplomă care doresc să o înmânez este pentru Alteța voastră Regală, Principele Nicolae I. Mai vreau să-i mulțumesc și prietenului meu, Gheorghe Roșu, pentru multe. Și tuturor. Să încheiem așa cum cu siguranță ar fi încheiat și eu lui Maniu. După imnul regal o să mai ia cuvântul Părintele să ne spună care sunt următoarea acțiune. în moment să împart diplomele și apoi Părintele ne va comunica